Salutare tuturor, mă numesc Dadin și astăzi vă face un nou episod în care mă voi juca Granny. Dar vom da sunetul mai încet. Ok, salutare tuturor, mă numesc Dadin și astăzi vă face un episod din Granny în care vreau să o bag la respect pe Angeline. Sunt într-un fel să posesez, să-i dau cu shotgun, cu freezer-ul, cu... Ați înțeles voi? Cu gazolina, shotgun-ul. Ați înțeles voi? Ok, dar să mă prinde Granny prea repede. Pentru asta să-mi trebuiască Spider Key-ul. O parte din shotgun. Am vorbit și eu. Very good, nice. Ok, nu ne trebuie. Ok. A rupt picioarele. Ok. Asta e. Și mă țin că mi s-a părut acolo că am văzut numărul 1. Du-te, bă, de aici, că mă mai prins. Gata, ufiți, s-a speriat Granny de mine. Doamne ferește. Ce moasă. Ok, reușim la colț, îmi dă mare bată. Ok, îmi trebuie să părțile din shotgun. Azi că nu mă mai prins tu, m-ai văzut, mi s-a părut nie ori m-a văzut pentru o secundă. Asta să spun asta. Gazolina, easy. Și mai trebuie. Nu am controlat pisită. Dacă am găsit gazolina, repede. Repede. Și vreau să-i fac schema lui aia asta, cum o cheamă. Lui Angeline. Mai nu am aflat că așa o cheamă. Angeline. Ok. Doamne feri și parții din shotgun aici, că nu mă nebunesc. Ok. Parții din shotgun. Eu am vedere partea asta de shotgun și pe acolo. Cum să zic eu, acolo unde trebuie să șurubesc, găsești o chestie. Ok, dar am două părți din shotgun, nu mai trebuie o bucată din shotgun. O bucată, vreau să nu doar o bucățică. Bam, și mai trebuie ultima bucată. Granny, I see you. Eu mă scund. Da, șoară. O piuliță. Ok, mă duc prin partea asta la mașină mai repede. Am învățat și cât de cât Granny-ul știu eu. Asta. Aș spray tot. Playhouse key. Se dă unii card. Mă timp la etajul 2 card. Upsi.
N-am văzut-o, n-am văzut-o. Am prins prima oară granița, dar nu e și o problemă. Trebuie să găsim asta. Asta cum îi zici? Bă, da-s prost, mă. Da prost, mă, sincer. Trebuie să găsesc, cum îi zici la și weapon key, ori parte în shotgun. Să fac prima chestie. Dacă găsesc green, n-a făcut ultima parte din shotgun. Easy. Mă uita și eu, stai alea, că-i cam pe el liniște. Ok. Gata. Pam. Granny. Hai, vin la bage. Granny. Guarda eu. Am găsit aici părți în shotgun, gata, eu mă duc la aia să la șixă. Stai, da, ce număr era? Aici era numărul. Nu. What? Nu mi-e 100%. Poate dacă ne spui... Nu mi-e dăm. Nice. Top 3 speriatori în grăni. Asta e prima. Number 1. Reclamă. Ca piesă, mie îmi placă. Bine, ziua 3. Nu vă spărați mine că sunt nebun, dar... N-am și... Rău răbd mă grăghesc că mai am de filmat un episod. Să voi nici un like sau un subscribe, nu vreți să-mi dați. Răilor, să-i duc lutica. Hai că să-i duc lutica. Te mai poți... Sau mă ridic în cap la grăni astea. Hai, ia. Pa beta. Ha, bă, ha. Granny. Pam jos. Ok, dar hai răbd să mai fac un club în jocul aici. A, da, e numărul 1. Bă, dar nu găsesc parte. Numărul 1 îl creăm cu... dar nu găsesc cartea. Hai, participă. Adeu, stai că eu pe că n-am fost. Hai, stai că am uitat să participă și carte. Hai să uităm. Nu sunt numai ușulețul? Da, e numai Teddy. Ok. Nu mai este Neca. Stăm să la șixa. Cât de răbde merge asta, că văd că stă. Hai mai repede că-mi trebuie spider key-ul. Și mai trebuie weapon key-ul. Nu găsesc weapon key-ul. Hai. Ce era? Cred că am apesat sprinting.
Voi, vă rog să nu vă speriați, mă sperie numai eu în Granny One Number 2, mai că da, dacă Granny 1 e numărul 1, bine, chiar e numărul 1. Pam. Vreau să pun la culcare babetă. Ok, hai să dăm. Hai, Granny, mai răbit, rog. Crossbow, dacă shotgun-ul nu știu cât îi dă, poate o secundă, două, crossbow, cred că niciodată. Scuzați-mă, n-am vrut. Fudă-ți prost. M-am învățat din greșeală pe șoară. Trebuie să dau și o șcutrel. Pum. Nu vă speriați că când ajungem la dânsa să dai un jumpscare. Ok. Dă să arunc shotgun-ul, gasolina și paper spray. Sau cum se cheamă asta? Da, paper spray. Să-i dăm numai lui Granny, dar oare lui aia sau lui Angelin, tot îi dă? Că trebuia să mai iau un glonț răbdit. Pam. Las ca să mă duc odată cu dâns. Ok. Hai să te-am făcut. Și ce-am spus? Nu-i nică! Să-ți bagi joc de mine. Paper spray joc? Îi dai jos. Joc de-am lăsat cu shotgun. Deși nici eu după noi. Azi vă dai un jumpscare aici, să nu vă temeți. Nu vă temeți. Piantatele. Cu gasolina, cred că îi dă 2 secunde. 2 secunde și gata. Am făcut-o. Hai, du-te. Bun. Papa, am găsit baterie la mașină, dar nu trebuie. Ok, hai să spunem numărul 1. Ce? Dacă eu pe Q-ul așa că safe Q. Ok, uite că nu am jucat
Când mă joc Ucraina, cu niciodată n-am scris safe. M-am speriat. Și m-a dat... Ce se întâmplă? Fuga, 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 fuga. Nu mai faci și mie campania, nu le-ai scris. Degeaba ați mai putem că e pentru păianjă. Când mă jucam eu prima oară, putem că e spray pentru păianjă. Cutting pliers. Nice. Și unde n-am mai fost, că nu mai știu. Cu formatură. Pe ce ar vrea să zic în formatură? O formată și la ușă. Așa se aude. Așa se aude, 100% format. Ia uitați. Și vă duc să auziți chiar. Ok, de nu găsesc încă weapon kill. Schema următoare încă găsesc. Ideea e naș, să fac camera. Weapon kill. Dar nu știu unde e weapon kill. Așa și. Nu mai înțeleg nic. Ziua 3. A 4. Ziua 4. Mam! Închide ușa! Tu am ferie și nu mai prost jucător decât Rani. Da. Închide mamuja! Scuzați-mă. Ok, hai mai răbdi. Mă mai prind odată grănea, am pățit-o. Hai mai răbdi, trezești că... Stați un pic. De acolo și... Nu mă ajut rubienița. M-aș gândi că da, dar n-are... Stai, dar oare... Dar nu știu dacă, nu știu sigur. Trebuie să încerc. Da, și este doar ceva. Da. Nu-mi place Gica.
A! 5 minute. Asta. Așa de bubugâie jocul ăsta dacă... Nu, gata. Vreau să mai joc să-i dau lui Angel. Uite... Asta e un final foarte creepy. Bine, oameni buni, ne vedem episodul viitor. De câte am înțeles și eu, nu faci nic cu arbaleta, nu faci nic cu grenie. Shotgun 2 secunde, pe când scriu nimic. Nu lui grenie, la aia asta, lui așa cum o cheamă, am uitat. Lui Angelin. Băi, nu Angelin. Nu faci nic. Ok, deci vă spun tuturor papa și ziua plăcută.